Bine v-am regăsit! Astăzi vă voi arăta cum să pregătiți cele mai bune batoane cu mac, acele batoane pufoase cu aromă intensă de mac, care redau cel mai bine gustul batoanelor din copilărie pe care le cumpăram de la magazinul de lângă școală și le savuram cu plăcere în pauză. Rămâi alături de mine pentru a vedea modul de preparare. Voi începe prin a activa drojdia, peste care am pus o linguriță de zahăr și puțină apă călduță, iar cu ajutorul unui tel amestec foarte bine drojdia. Presar apoi puțină făină și las deoparte pentru 10 minute sau până ce crește în volum. În continuare mă voi ocupa de restul ingredientelor. În bolul cu făină adaug zahărul, drojdia, aproximativ jumătate din cantitatea de apă călduță și amestec cu o lingură. Continui să mai pun apă, adaug și sarea și încep să fământ aluatul cu mâna. Eu am adăugat în total 330 de ml de apă călduță. Voi începe acum să adaug și uleiul. Uleiul se va încorpora în mai multe tranșe, astfel că vom pune câte puțin la fiecare tranșă și vom adăuga următoarea cantitate de ulei doar până ce cantitatea anterioară a fost încorporată în totalitate. Aluatul meu arată cam așa și acum îl voi pune în bol. Pentru 20 de minute îl voi lăsa acoperit să dospească. După 20 de minute vedem că aluatul deja a crescut, arată foarte bine și-a format și rețeaua de gluten, este elastic, priviți-l cum arată. Îl voi lua acum și îl voi pune pe masa unsă cu puțin ulei și îi voi face prima împăturire. În urma acestei împăturiri, voi pune din nou aluatul în bol la dospit până ce își dublează sau triplează volumul. La mine a durat aproximativ o oră și jumătate. Aluatul a crescut foarte frumos și arată nemaipomenit de bine. Haideți să vi-l arăt mai de aproape. Așadar, dospirile numeroase și aceste manevre de întindere sau pliere ale aluatului sau pur și simplu refrământarea aluatului după o perioadă scurtă de odihnă vor da o suplețe extraordinară a aluatului nostru și vor forma râvnita rețea de gluten, fără de care copturile noastre nu vor avea acea pufoșenie și textură pe care o dorim. Îl voi aplatiza acum cu palmele și îi voi mai face o împăturire. Ultima împăturire. Priviți cât de bine arată, este plin de bule, foarte elastic și suplu. După această împăturire, îl voi lăsa deoparte pentru încă 10-15 minute la odihnă. Bineînțeles, îl voi acoperi cu folie. Timpul a trecut și, în sfârșit, vom începe modelarea batoanelor. Întâi de toate, am aplatizat ușor aluatul cu palmele, după care, cu ajutorul unei raclete, l-am secționat pe jumătate, apoi fiecare jumătate am împărțit-o în 3 bucăți pe cât posibil egale. Vom obține așadar 6 batoane pufoase cu mac. Acum că am porționat aluatul, voi lua fiecare bucată și o voi întinde cu sucitorul, însă întâi de toate o voi aplatiza ușor, o voi întinde ușor cu palmele și apoi mă voi folosi de sucitor. Ca lungime ne vom orienta în funcție de dimensiunea tăvii. Eu voi coace batoanele pe lățimea tăvii. Dacă aluatul se lipește de masă, ungeți masa cu puțin ulei. Aluatul se întinde foarte ușor, este elastic și suplu. Voi rula acum batonul și îl voi pune în tavă. Procedez astfel și cu restul bucăților de aluat. Bineînțeles că vom lăsa puțin spațiu între batoane pentru a le permite să crească.
Priviți cât de ușor se lucrează cu aluatul, este încă minunat, plin de bule, suplu și foarte elastic. Batoanele astfel formate vor sta în tavă la dospit pentru 1 oră și 30 de minute. După ce și-au dublat volumul și arată cam așa, le voi unge cu un amestec din făină și apă, iar apoi le voi presăra cu mac din belșug și le voi da la cuptorul preîncălzit la 200 de grade Celsius timp de aproximativ 24 de minute. Imediat ce au fost gata, le-am uns cu un sirop foarte concentrat din apă și zahăr și apoi am mai așteptat să se răcească puțin. După câteva minute, cât încă erau calde căci nu mai aveam răbdare, am rupt un baton și acum să vă arăt ce minunăție de batoane am obținut. Miros extraordinar de bine, exact cum miroseau cornurile de altă dată de la brutărie. Sunt atât de pufoase, moi, dulci exact cât trebuie, iar semințele de mac le completează gustul perfect. Se pot consuma ca atare sau cu o cană de lapte sau ceai și nu se întăresc deloc a doua zi. Sunt de-a dreptul fantastice și se fac atât de ușor. Practic avem de-a face cu o rețetă economică, fără lapte și ouă, însă atât de reușită. Încercați-le și voi cu prima ocazie, vor deveni preferatele voastre. Nu uita, dacă ți-a plăcut rețeta, abonează-te la canalul meu pentru a fi la curent cu fiecare rețetă delicioasă care va urma. Pe data viitoare!